Din Milano mergem la Sibiu. Săptămâna trecută, orașul a devenit capitala modei sustenabile din Europa de Est. Feeric Fashion Week, cel mai creativ festival de modă din regiune, a transformat spațiile urbane în podiumuri neconvenționale cu un mesaj care merge dincolo de estetica vestimentară. Construcțiile și moda sunt printre cele mai poluante industrii, iar sustenabilitatea devine mai mult decât un trend, devine o necesitate. Așa cum în domeniul construcțiilor vorbim tot mai des despre materiale regenerabile și eficiență energetică, și în modă apar voci care cer responsabilitate. Feeric Fashion Week de la Sibiu transformă podiumul într-un manifest și ne arată că moda, la fel ca arhitectura, trebuie să reconstruiască în armonie cu mediul. Am lucrat cu compania de salubritate a orașului pentru că de circa 2 luni au început să colecteze și haine. Din parteneriatele noastre internaționale cu diverse organizații urmărim acest proces și am fost extrem de interesat să vedem cam câtă pierdere în domeniul modei există în oraș. Și ne-am dat seama și exact asta am și transmis publicului larg, că partea de reciclare nu este suficientă, pentru că compania colectează haine, da, și articole vestimentare uzate, tocmai în scopul de a le recicla. Însă este de departe insuficient din punct de vedere al procesului, pentru că pe durata în care ei au colectat peste 3000 de kilograme de haine, noi abia am reușit să facem o colecție de 20 de piese. Una dintre cele mai puternice prezentări din acest an a avut loc în curtea companiei de salubritate a orașului. O alegere simbolică menită să atragă atenția asupra efectelor devastatoare ale risipei textile. Cred că este parte din ADN-ul Feeric acest lucru. Oamenii deja știu, asociază imediat când spui Feeric Fashion Week, asociază cu locații inedite. Și tot acest lucru a pornit în urmă cu foarte mulți ani, în urmă cu, cred, 12 ani, când urmăream cu atenție ceea ce se întâmplă în Milano și în Paris și vedeam locațiile absolut spectaculoase ale show-urilor și atunci eu chiar credeam că acele show-uri se întâmplă în acele locații. Mai târziu am aflat că de fapt se construiau niște decoruri uriașe, niște hale sau în Grand Palais în Paris. Atunci nu aveam bani să construim astfel de locații, dar știam unde ar putea fi locații similare. Ca urmare am început să vorbesc, fiind într-o comunitate mică și o comunitate de suflet care se ajută enorm de mult, am început să întreb pe oameni dacă m-ar lăsa să fac o prezentare de modă în fabrică, în parc, pe o stradă, în aeroport, după care am început să învățăm mult mai multe în ce privește curatoriatul de fashion și să asociem colecțiile cu locurile inedite. Pentru oaspeții care vin de peste tot din lume, e o experiență de fashion cu totul aparte, pentru că e și un prilej de a vizita orașul altfel, inclusiv pentru sibieni, pentru că nu au ocazia să descopere anumite locuri în care noi facem prezentările de modă decât prin intermediul nostru. Sibiul a devenit pentru 5 zile un oraș care se lasă redescoperit prin modă. Feeric este și o platformă educațională. Peste 40 de universități din Europa de Est participă anual cu studenți, designeri emergenți și profesori. Noi ne dorim să venim cu un plus educațional în ceea ce privește antreprenoriatul în modă, da? Partea de business a modei, tocmai pentru a-i sprijini cu instrumente și cu soluții necesare dezvoltării propriilor branduri. Lucrul ăsta se întâmplă constant, în același timp atașăm mesaje legate de sustenabilitate, de incluziune, de diversitate. Tema din acest an, mai mult decât sustenabilitate, responsabilitate. Un semnal de alarmă pentru că reciclarea nu este suficientă dacă nu ne schimbăm comportamentul de consum. Să fii sustenabil atunci când suntem 8 miliarde pe planetă, acum 100 de ani eram doar 2 miliarde, asta înseamnă că numărul populației crește, volumurile de consum cresc, toate aceste lucruri au consecințe nocive tot asupra noastră. Și atunci ne-am gândit să vorbim oamenilor despre responsabilitate, despre ce înseamnă să-și conștientizeze acțiunile și felul în care consumă. Moda nu mai este doar despre haine, ci despre conștiință. La Sibiu, Feeric Fashion Week a oferit o lecție de estetică cu sens și o viziune pentru un viitor sustenabil.